Iară sunt eu. Am filmat amu seara, așa că nu am avut timp. Câinele de data asta nu s-o dat acolo. Și ne ducem, dacă vreți, ne ducem până o cutică până în deal să vedem bostanii. Și să mai vă zic, pe drum până ne ducem, puneți subscribe, like-uri și la 20 de like-uri și 20 de abonați, noi ne ducem în pădure. Dacă vreți, pătlagelele s-au uscat. Dacă vreți să ne ducem în pădure, puneți. Și noi mergem. Ca noi mergem. Ne ducem în deal. Ia ca și primul bostan. Opa! Este vie pășim. Opa, m-am aninat. Opa, așa. Ia ca primul bostan. El nu e frumos pe acolo. Pe aici e frumos, uite. E frumos. Mai căutăm și să mai găsim. Și mai vreau să mai vă zic. Dacă vreți la 20 de abonați, ne ducem înspre încolo, înspre pădurea aceea. Dacă vreți, ne ducem înspre pădure. Numai dacă vreți. Eu nu vă pun cu desila, spuneți cum alții fac. Eu nu mai vreau să filmez, să am abonați și eu să am prieteni. Și neaca ne-am ridicat până aici. Și aici. Și vedem înapoi în vale, ne ducem. Mașinile merg pe deal. Și eu sunt Vasile. Am 16 ani. Și trăiesc în Moldova, Mereni. Raionul Cimișliv. M-am încurcat cu Chișinău, dar nu-i nimic. Mă scuzați. Și vă rog, dar foarte tare, puneți să am 20 de abonați. Subscribe, like, nu interesant. Puneți numai subscribe, vă rog. Și îmi ducem noi. Ne ducem ca pătlăgele uscate de amas. Sunt hămăie câinele. Și bun ați venit, vă mulțumesc de video și paca!